Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Bun, a început citirea, cineva e nerăbdător aici să afle mesaje. La baza pachetului avem 2 de monede, 9 de bâte, valetul de monede. O persoană studioasă, o persoană care studiază ceva, analizează pe toate părțile. Discutăm și despre o perioadă în care e un personaj aici mai imatur, este un personaj dual, cineva care nu știe foarte bine ce își dorește de la viață, dar și o persoană care nu este sigură pe cunoașterea sa. Da? Ce mai văd aici e un personaj căruia parcă este teamă, stă și analizează pe toate părțile o anumită situație. E ceva pe care omul ăsta nu e sigur, e ca și cum nu știe să-ți spună, să nu-ți spună, dar mai văd și o persoană care se simte aici foarte temătoare. Da? O persoană foarte, foarte temătoare. Hai să vedem în continuare. Avem așa, pajul de bâte, spânzuratul, da? O conexiune cu zodia Pești. Pentru tine văd și un moment în care te gândești să acționezi diferit. Văd aici o persoană sacrificată sau cineva care se simte sacrificat. Cineva care e nevoit să meargă într-o nouă direcție, e nevoit să acționeze într-un mod diferit. Însă văd aici și o oarecare stagnare, un oarecare blocaj. Că mi-apare foarte clar chestia asta. Uite, e cineva care fie vine și te ajută cu un sfat, cu o ghidare, fie este vorba despre un moment în care ai pe cineva care ți este alături într-un moment de blocaj. Da? Sau poate tu ești persoana care ajuți pe cineva. Hai să vedem despre ce e vorba, da? Pentru tine, cu spânzuratul și cu pajul de bâte. Poate să fie și o problemă în dragoste sau un moment pentru alții, uite, de conștientizare a faptului că o relație de cuplu nu este așa cum ți-ai imaginat tu. Spânzuratul, uite, a venit clarificat cu dragoste, deci e clar aici o problemă în dragoste. Da? Deci e un sacrificiu în dragoste, e un blocaj în iubire. Uite, avem și inamicul, deci putem să discutăm și despre altcineva care e implicat în povestea asta. Sau pentru unii poate să fie doar o senzație, cum că ceva e blocat. Și aici, uite, văd oarecare ceartă, da? O discuție în contradictoriu. Poate este și o perioadă în care ești mai agitat sau mai agitată. Avem inamicul aici. Poate să fie un moment în care îți dai seama de oamenii nepotriviți din jurul tău. Pentru casa ta avem luna, o conexiune cu zodia Pești. Poate să fie o perioadă în care în casa ta, în familia ta, lucrurile sunt puțin ciudate, aglomerate. Luna poate să reprezinte și o perioadă de schimbări din punct de vedere personal. Unii, așa cum am zis, poate sunteți într-un moment al vieții voastre în care parcă v-ați pierdut aici speranța, încrederea legată de iubire, familie. Dar luna totuși vorbește despre faptul că te afli într-o perioadă a vieții tale în care intuiția e la cote maxime. Intuiția ta este foarte puternică în acest moment și e foarte important să o asculți. Da? Foarte, foarte important acest lucru. Hai să vedem luna, pentru că în unele cazuri discutăm și despre o femeie, da, care ar putea avea un rol foarte important în viața ta. Uite, o persoană de la drum care e puțin confuză, da? Sau cineva de la drum care vrea să-ți vină în casă, vrea să-ți vină în vizită. Și mai văd și cineva care ți ascunde un anumit lucru legat de o călătorie. Dorința avem aici. Pentru unii simt că parcă e un moment în care spuneți, nu-mi găsesc locul.
E ca și cum tot te muți, pleci, faci schimbări, dar parcă nu e locul. O persoană, da, care îți poate veni în vizită la o vreme de seară, dar și cineva care urmează să-ți dea niște vești destul de surprinzătoare. Da? Poate e cineva care, uite, poate e o persoană care și vrea să-ți vină în casă. Văd aici o femeie matură, e o femeie care a pierdut ceva la viața sa. O relație, un loc de muncă, o persoană dragă. Da? Și uite, văd aici noroc. Poate parcă e cineva aici de la distanță care se gândește să vină către tine. În curând avem Regina de Monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În curând văd aici foarte clar și o conexiune foarte puternică cu o persoană grijulie, iubitoare, răbdătoare. Este o persoană care ți este alături, care te ghidează. Regina de Monede, bineînțeles, reprezintă în acest context și faptul că în curând poți să primești o veste importantă, fie legată de o instituție financiară, fie legată de o firmă, de ceva important. Hai să vedem în curând. Ei, în curând avem Bărbatul și Judecata. Da? Deci poate o veste care apare de pe zona juridică, poate e vorba de o decizie la muncă, o decizie legată de bani în unele cazuri, dar văd aici și un bărbat hotărât. Unii poate așteptați un verdict, așteptați o veste mare. Preotul, o bucurie neașteptată, o vizită. În curând, uite, parcă e cineva care îți vine în vizită pe neașteptate. Persoana asta îți oferă ceva, îți dă ceva. În viitor, puterea, o luptă pe care o văd aici, un moment pasional, cineva își cere drepturile. Puterea poate să reprezinte și o activitate intensă pe care urmează să o ai. E ca o provocare care apare, fie la muncă, fie pentru unii este vorba despre a vă întâlni cu o persoană total diferită de voi. Poate e cineva care are niște probleme și are nevoie de ghidare, are nevoie de răbdare. Hai să vedem puterea. Avem ofițerul și banii, da? În viitor. Deci aici apare o veste legată de o haină de stat, da? Sau o veste legată de o persoană cu uniformă. Poate să însemne și cineva care se luptă contra unor reguli. Da? Poate cineva de la muncă. Pentru alții mai vede aici și pe cineva care se luptă foarte mult cu rațiunea sa în viitorul apropiat. Poate să fie și o persoană care are probleme cu legea. În viitor. Uite, poate să fie ceva legat de un contract, de niște acte. Poate avea legătură și cu niște vești dure pe care cineva ți le oferă. Da? Văd aici o surpriză, boală, sfârșitul, deci o veste trăsnet pe care cineva ți-o poate da în legătură cu un sfârșit, cu o schimbare bruscă. Pentru că văd aici clar că e ca și cum ar fi o problemă într-o relație, într-o înțelegere pe care ai făcut-o. Hai să vedem ce nu știi tu, e asul de monede, 10 de spade. Ce nu știi tu e cineva în jurul tău care trece printr-un nou început. Doar că în același timp avem și un 10 de spade, deci și o durere, o supărare a cuiva. E o persoană care fie are probleme cu banii, fie este vorba despre cineva care are probleme cu munca, are probleme poate de sănătate sau cineva din jurul tău, da, suferă. Ok, hai să vedem ce-i cu 10-le ăsta de spade. E ceva care, uite, care a pornit de la niște minciuni, de la o pierdere, da, de la supărarea cuiva. Și aici 10-le ăsta de spade cumva este doar sfârșitul, da? Pentru că, repet, lucrurile aici n-au stat bine. Norocul avem, banii. Deci poate cineva care are niște probleme financiare
Sau poate să fie vorba despre o persoană care are o problemă de sănătate. Parcă cineva care e stabil financiar sau îi merge bine pe muncă, dar pe sănătate nu e ok. Și avem ghinionul și relația. Poate e vorba de o femeie cu părul deschis la culoare. E o femeie care te ajută foarte mult. E în spatele tău. Poate e o prietenă, poate e cineva din familie. Da? Și mai văd aici că un personaj din jurul tău trece prin niște transformări destul de mari. Schimbări destul de mari. E cineva care, așa cum am zis, pe de o parte are un noroc, e ca și cum cineva sacrifică ceva pentru bani sau cineva sacrifică ceva anume, da? Sacrifică niște bani pentru starea de bine. Dar e clar aici că, uite, e un personaj în jurul tău care, pe de o parte, trece printr-un ghinion foarte mare, pe de altă parte, trece printr-un noroc foarte mare. Ia să vedem noi. Hai să vedem noi, că lucrurile sunt tare încurcate aici. Tare, tare încurcate. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Casă, boală, veste și piedici. Deci, poate cineva care are o problemă de sănătate sau cineva care are o problemă legată de ideea de familie, de casă. Da? Și persoana asta, uite, a primit o veste. O veste mai puțin plăcută, o piedică, da? Care e aici. Ce nu știi tu? Gelozie, bani puțini și supărare. Acum e cineva în jurul tău care are tare mari probleme. Atât din punct de vedere financiar, cât și emoțional. O persoană care îi pare foarte rău. Vreau să văd o carte din acest oracol. Să vedem despre ce este vorba. Ce nu știi tu aici cu durerea asta a cuiva? Suflete gemene avem aici, yin și yang, a te completa cu cineva, avem oglindă, reflexie, introspecție. Parcă e cineva care se uită în oglindă la tine sau e cineva din jurul tău pentru care e ca și cum se întoarce roata. Avem ochelari de soare, da? Și avem așa, a te uita, percepție și apoi avem durere de suflet, separare, decepție. Deci e un personaj în jurul tău care e tare deziluzionat, e șocat efectiv. Seducție, atracție. Poate e cineva, repet, care trece prin niște urmări ale unor acțiuni pe care le-a întreprins. Da. Hai să vedem în continuare. Pe neașteptate 4 de cupe. Pe neașteptate văd aici o persoană care refuză ceva. Este o persoană obosită, plictisită, o persoană care nu vrea un anumit lucru. Poate să fie și un personaj care s-a săturat de ceva anume. Pe neașteptate. O persoană sau, poate tu ești persoana care refuză. Avem o bucurie neașteptată și un cadou. Uite aici, în curând, vedeți că primești un cadou. Primești ceva. O bucurie. Primești o veste bună, eliberatoare. Poate cineva îți dă un mesaj, un apel telefonic, îți face un cadou, îți face o propunere. Ceva aici se întâmplă. Da? Ceva aici se întâmplă.
Și văd aici că refuzi. Da? E ca și cum zici, nu mă interesează, nu vreau. Și avem un sfârșit și un nou început. Poate să fie și o nouă etapă care se deschide, da? Un prieten nou pe care ți-l faci, cineva care se apropie de tine. Uite, avem aici un personaj tare supărat pe viață, tare supărat pe trecut. Și mai iau și un mesaj de aici, deci parcă e cineva care îți face o surpriză. Uite, e un prieten bun, e un prieten sincer, cineva care ți este alături, da? Și văd aici o veste bună. Noutăți plăcute avem și o veste onorabilă. Uite, pe neașteptate aici primești o veste bună. E ceva care te ajută, îți crește încrederea în tine, dar persoana aceasta vine cu inima deschisă, doar că e ca și cum tu zici, nu mă interesează sau nu-mi pasă. Ce o să te mire 3 de cupe, o petrecere, o bucurie pe care o ai. Te întâlnești cu niște prieteni, ai o atmosferă bună în casă sau o atmosferă bună la locul de muncă. Hai să vedem ce e cu bucuria asta, da? Sau ce o să te mire. Ei, cineva care se gândește la tine. Poate e cineva care te invită undeva. Da? Sau poate să însemne cineva care nu mai răspunde la telefon, cineva care nu mai răspunde la mesaj. Da? În cadrul unei petreceri, în cadrul unei discuții, în cadrul unei vești bune. Poate să însemne și cineva care renunță la o activitate. Mai poate să fie cineva care recunoaște că a greșit, da? Că a analizat ceva greșit, că nu a fost atent sau atentă sau că a greșit poate din punct de vedere personal. Ce o să te mire? Uite, gelozia cuiva. Sau faptul că, nu știu, vezi niște apeluri telefonice, mesaje, vezi ceva care îți pune semne de întrebare. Hai să vedem ce o să te mire. Vei reuși ce gândești. Cununie, relație, ești lăudat, onorat și proces și judecată. E ceva ce tu reușești aici. În legătură cu o relație. Uite, deci e o surpriză foarte frumoasă pe care o vei avea. Poate reușești ceva legat de acte sau legat de o decizie importantă. Doar că toată situația asta e și cu un scandal, da? E și cu o hotărâre ciudată. Hai să vedem ce spune acest oracol. În primul rând, pe neașteptate. Și cu surpriza asta plăcută, vestea bună, doar că nu... Ceva ce necesită timp, avem un timp pentru vindecare, progres. Cineva care vine către tine și îți spune, uite, am avansat cu aceste demersuri, am dat startul proiectului, am început să fac ceva. Și avem fotografii, cineva căruia îi dor de tine, seducție, deci poate e cineva care revine în viața ta și atunci e posibil să refuzi această persoană. E ca și cum cineva te sună și te întreabă, nu vrei să ieșim la o cafea, nu vrei să reluăm legătura și e ca și cum refuzi. Hai să vedem aici ce o să te mire. Toată povestea asta. Oh, ok. Au ieșit 2 cărți. Și avem așa, barcă, a primi ceea ce tu ai nevoie, progresie, a ajunge, a se muta, o problemă care e aproape de final. Și mai avem aici un sicriu, sfârșit, noi începuturi, creștere, schimbare, libertate, tranziție. Deci aici ce o să te mire, o schimbare mare care apare, poate la o petrecere, la o întâlnire.
Este o alegere sănătoasă. A face alegeri sănătoase în dragoste și în viață, iubire de sine, a fi fericit. Deci surpriza e că ești bine din situația asta, da? Sau ești fericit în situația asta. Da. Vreau și un ultim mesaj de la acest oracol, că și energie generală vreau să văd eu. Sfârșitul unei ere și avem foarte mult sprijin. Deci e ca și cum se sfârșește o perioadă complicată din viața ta. Se sfârșește această perioadă. Și văd foarte mult sprijin pe care tu îl ai. O schimbare de dietă, o nouă carieră. Și poate sunt noutăți care țin și de sănătate, dar și de carieră. Da. E ca și cum te alături cuiva. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.